Bună dimineața! Bine ați venit, bună dimineața! Ia uite că nu e singură. Bună idee! Bine v-am găsit! O echipă o echipă foarte creativă astăzi în platoul nostru. Tinerii de astăzi din platou au avut 36 de ore la dispoziție pentru a veni cu o idee și a crea o aplicație. Și iată că au reușit să facă asta. Este vorba despre Radu Husar și Emeșe Marcovici. Bună dimineața! Bună dimineața! Voi ați creat aplicația e-troc, mă rog, ea este încă în faza de proiect, dar este o modalitate prin care noi, cei care strângem diverse lucruri în casele noastre, putem scăpa mult mai ușor de ele, în sensul că putem face schimburi, nu? Și o să vreau să parcurgem pașii aplicației, ca să înțeleagă și cei care ne urmăresc cum funcționează și cât de simplu este sistemul. Cu siguranță. Ea momentan nu este disponibilă în App Store sau Play Store, dar sperăm ca în curând să o putem descărca și mie personal mi s-a părut că este ca o rețea socială pentru astfel de schimburi, nu? Hai să vedem care sunt pașii. Da, deci prima dată când deschidem aplicația, suntem întâmpinați de un ecran de bun venit. În pasul următor ni se prezintă mecanismul de monede virtuale al aplicației, iar în pasul următor este prezentat impactul major asupra mediului. Înregistrăm un cont. Din câte am văzut, putem să ne logăm și cu un cont deja existent pe o rețea socială, nu? Dacă vrem să parcurgem mai repede acești pași. Și după ce am confirmat contul, deja avem acces la anunțuri, nu? Corect, da. Confirmăm contul, ne conectăm, să spunem că eu astăzi caut o pereche de căști. Ați împărțit totul pe categorii. Da, articole pentru copii, cosmetice, cărți, telefoane și foarte important, dacă eu vreau să fac un schimb cu cineva, nu trebuie neapărat să primesc un produs asemănător, exact. Nu? Exact. Avem două metode, deci se poate practic atunci când o persoană publică anunțul să ceară ceva anume în schimb sau să lase schimbul pe baza monedelor virtuale și astfel, făcând tot mai multe schimburi, persoana poate să acumuleze monede virtuale și să le schimbe la o, adică pe un obiect poate de mai mare valoare. O monedă virtuală, să explicăm, este o monedă simbolică, disponibilă doar în aplicația voastră, este doar o modalitate prin care noi putem să ne monetizăm cumva lucrurile pe care le dăruim până la urmă, nu? Exact. Bun. Să spunem că eu astăzi caut o pereche de căști, am să selectez categoria de electrocasnice mici, mă uit prin anunțuri. Și tot ce vedem noi acum este un demo, da? Corect. Creat de voi în cele 36 de ore pe care le-ați avut la dispoziție, nu? Da, corect. Putem adăuga anunțul și la favorite. Accesez anunțul, verific fotografia, titlul, valoarea, descrierea, persoana care face schimbul. Și dacă nu îi pot oferi în schimb persoanei respective ceva ce își dorește, pot să-i ofer acele monede de care ați vorbit voi? La început, la înregistrare, fiecare utilizator primește o sumă de monede la început pe care poate să-l folosească și evident cu cât mai multe schimburi face, acumulează monede și poate să facă schimburi cu obiecte pe care le dorește și de care are nevoie. Acum, ideea, știu că ați avut puțin timp la dispoziție pentru a crea aplicația, dar ce v-a inspirat să faceți asta? Și despre ce hackathon este vorba? Da, noi am participat la hackathonul Accenture Change for Impact, care practic ne-a ajutat să punem în practică o idee care a venit practic dintr-o nevoie personală. Eu pur și simplu acasă am simțit că am prea multe lucruri și nu există o metodă sustenabilă de a mă scăpa de aceste lucruri. Pentru că, într-adevăr, există niște grupuri de schimb pe rețelele de socializare, însă acestea au mai multe probleme. În primul rând, utilizatori neserioși și, în al doilea rând, acea condiție de a avea obiectul de schimb pentru partenerul de schimb. Și acest lucru, practic, duce ca eu să mă duc și să cumpăr ceva pentru persoana cealaltă ca să pot să realizez schimbul. Și tocmai de aici a venit ideea să facem ceva care să facă mult mai ușor și accesibil schimbarea de lucruri. Astfel de schimburi au deja loc pe rețelele sociale. În România, grupurile acestea sunt destul de active și au foarte mulți participanți. O să mai trecem o dată prin toți pașii aplicației și la ora 10.
Vă amintesc că este vorba despre un demo. Aplicația nu este disponibilă momentan nici în App Store, nici în Play Store, dar va fi în curând dacă îi vom susține pe acești tineri. Ne vedem și la ora 10. Dacă vreți să scăpați de lucrurile care nu vă mai sunt de folos, rămâneți cu noi. Iulia Ionescu ne spune cum putem face rost de noi obiecte utile în schimbul celor vechi, electronice, haine și nu numai. Detalii la Like IT. Bună Bine ați revenit, dimineața, bună bine ați dimineața. revenit. Bine v-am regăsit. Voi ați făcut vreodată vreun astfel de schimb? Nu. De lucruri? Nu. Nu? Dar cu siguranță aveți lucruri pe acasă de care nu mai aveți Da, nevoie. da, toată lumea. Și de care ați Toată vrea să lumea are, scăpați, cu nu-i așa, siguranță. Mihai? Ei bine, da. Saci, deci inclusiv tu vrei să scapi de ele. Da. Că tu ești foarte strângător, știm sigur. Nu. Cum nu? Cum nu? Cum nu? Ok, Da, nu. bine, rămâne între noi, nu ne auzi nimeni, Da, e ok. da. E ok. Invitații noștri de astăzi au creat o aplicație prin care noi am putea schimba lucruri, am putea scăpa de lucrurile de care nu mai aveam, de care nu am mai avea nevoie, fie printr-un schimb, fie am putea obține lucruri noi, nu? Dacă ne dorim asta, mai ales dacă vorbim de electronice, de haine. Este vorba despre aplicația e-Troc. Ea momentan este în faza de concept, încă nu este disponibilă nici în App Store, nici în Play Store, dar acum putem vedea un demo și putem înțelege cum funcționează și, foarte important, ea va fi disponibilă în curând și va fi gratuită. Și vom putea face schimburi așa cum facem și pe grupurile de pe rețelele sociale, de exemplu, pentru că avem foarte mulți români activi pe astfel de grupuri și iată, conceptul este foarte simplu. Odată ce ne-am făcut un cont, nu? Da. Odată ce ne-am făcut un cont, ne putem conecta la contul respectiv. Putem căuta prin categoriile produselor. În cazul în care ai nevoie de un anume produs, poți vorbi cu persoana respectivă, se poate rezerva produsul, te întâlnești cu persoana pe scurt. Poți să trimite și prin curier, presupun, nu? Exact. Da, asta este o chestie de viitor pe care vrem să o dezvoltăm puțin. Și totul va fi disponibil la nivel național, adică vom putea face schimburi între noi, indiferent de Noi orașul. încurajăm, evident, formarea comunităților locale și schimbul local și personal, dar cu siguranță în viitor dorim să implementăm și partea de curierat, pentru că nu vrem să ne limităm doar la zona în care trăim noi. Și o diferență pe care o aduce aplicația voastră este că nu trebuie neapărat să fac un schimb dacă vreau să scap de un produs, ci pot obține și o monedă virtuală simbolică care va fi disponibilă doar în cadrul acestei aplicații și care nu se poate transforma în bani cash. Nu? Ne poate doar ajuta să primim ceva. Noi nu vrem să implicăm banii în acest proces, pur și simplu, dacă vrem să ne gândim, putem aduna puncte pentru schimburile făcute și putem preschimba acele puncte după aceea pe alte produse. De exemplu, ca să înțeleagă foarte clar și cei care ne urmăresc, dacă eu îmi doresc această pereche de căști și nu am nimic la schimb să-i ofer celui care are căștile disponibile, îi pot oferi aceste puncte pe care el le poate oferi ulterior altcuiva pentru a achiziționa ceva. Deci, oricum ar fi, ieși în câștig. Nu? Și ajuți și mediul înconjurător în același timp, pentru că un astfel de obicei nu ar putea avea și un impact foarte mare asupra mediului, dacă ar fi, evident, pus în practică de cât mai mulți oameni. Da, așa este. Reciclarea, din păcate, nu mai este o soluție pentru planeta noastră. Singurele soluții sunt reducerea lucrurilor pe care le folosim și reutilizarea lor. Și astfel, prin această practică, practic, noi ajutăm planeta. Pentru că, dacă ne gândim, sunt necesari 2700 de litri de apă pentru a produce un tricou nou. Este enorm. Și este doar un exemplu în cazul hainelor, nu mai vorbim de electronice. Da. Voi ați avut această idee în cadrul unui hackathon, nu? Ați avut 36 de ore la dispoziție pentru a veni cu această idee și pentru a crea conceptul. Exact. Despre ce este vorba mai exact? Ce hackathon, când s-a întâmplat și ce ați câștigat? Noi am participat acum o lună la hackathonul Accenture Change for Impact, care a venit cu această idee de a crea soluții sustenabile bazate pe tehnologie. În acele 36 de ore, practic, toate echipele erau împreună și fiecare lucra la soluția lui pentru a face lumea mai sustenabilă. Noi am câștigat primul loc la acest hackathon, am câștigat 6.000 de euro pe care urmează să îi investim în dezvoltarea aplicației ca să putem să o punem în practică.
Și voi sunteți designer de produs, din câte am înțeles, nu? Deci Da. este un domeniu total nou pentru voi, de Da. aici încolo, Da, nu? da, cumva am reușit să demonstrăm cât de mult contează să fie o aplicație care să fie prietenos cu utilizatorul, să fie ușor de înțeles, să nu fie un concept complicat, totuși impactul să fie foarte mare asupra mediului. Voi aveți momentan doar o pagină de Facebook unde oamenii vă pot urmări, nu? Cum se numește pagina de Facebook? Pagina de Facebook se numește Electronic Troc. Ok, deci acolo vor găsi toate informațiile de care au nevoie și veți da și anunțul oficial atunci când aplicația va fi deja în App Store și în Play Store, aplicație despre care vă amintesc, va fi absolut gratuită și ne va ajuta și pe noi să scăpăm de foarte multe lucruri de care nu mai avem nevoie, dar și planeta, mediul înconjurător va avea de câștigat din urma acestei aplicații. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență și ne vedem mâine la I Like IT.